Balada bătrânului marinar. Samuel Taylor Coleridge. Balada bătrânului marinar este un poem apărut la sfârșitul secolului al XVIII-lea, în care tema principală gravitează în jurul vinovăției, osândei și mântuirii unui om al mării. Alaiul unei nunți intră într-o sală de bal, iar undeva în urmă vin grăbiți 3 nuntași care întârziaseră. Pasul unuia dintre ei este mai hotărât, fiind chiar cavalerul de onoare. Dar, de după colțul unei clădiri, îi apare înainte un bătrân nițel scrântit la minte, care îi cere să zăbovească o clipă, că avea să-i mărturisească un lucru însemnat. Din grupul celor 3, chiar tânărul cavaler de onoare se oprește politicos. Ceilalți 2 se grăbesc să ajungă la petrecere. Nici nuntașul nostru nu prea are chef să-l asculte pe nesuferitul moșneag, dar o strălucire ciudată din ochii acestuia îl țintui locului. Se uită o clipă după alaiul care intrase în sala de bal, auzi zgomotele orchestrei care răzbăteau printr-o fereastră deschisă și înghiți în sec. Și acum văd în fața ochilor, parcă ieri s-a întâmplat, începu moșneagul a povesti. Corabia lor ieșise din port într-o zi cu soare. Mateloții erau numai un zâmbet. Ajunseră în Oceanul Atlantic, cotiră către sud și un vânt prielnic le suflă în pânze până la ecuator. Cuvintele misterioasei istorii îl cuprinseră ca o caracatiță pe nuntaș, care se așeză pe un mal de pământ și îl ascultă mai cu luarea minte pe bătrân, deși uneori îi ajungeau la urechi chiuiturile nunții. Elanul corăbierilor se curmă brusc atunci când o furtună îngrozitoare îi prinse în cleștii sclipitori ai valurilor și le devie cursul până în apele înghețate ale Antarcticii. Curentul ostil împinse corabia în labirintul de iceberguri învăluite de ceață de la marginea continentului sud. Atmosfera era cumplită. Frig necruțător, viscol înverșunat, gheață care pocnește, negură s-o tai cu cuțit. Rătăciră un timp prin atmosfera chinuitoare când, dintr-o dată, un albatros uriaș începu să zboare pe deasupra catargului ca un simbol al speranței. Un vânticel, ca de niciunde, începu să miște corabia. Un zid de gheață se despică, de parcă albatrosul stârni cu aripile lui mari un spirit bun al mării. Marinarii îi acompaniau cu strigăte de bucurie fiecare apariție și începură să-l hrănească din puținul lor. Corabia navigă spre nord, ieși din tărâmul de gheață, dar nimeri într-o ceață densă. Uneori, marinarii zăreau albatrosul dând târcoale corabiei și îl considerau un semn de bun augur. 9 zile maestuoasa pasăre se ținu după ei. Însă marinarul nostru, care pe atunci era mai tânăr și mai aprig, îl săgetă cu arbaleta, într-un inexplicabil moment de rătăcire. Ceilalți se revoltară față de infamul gest, considerau că pasărea le purtase noroc, stârnise vântul polar care îi scosese dintre ghețuri. Dar vremea se însenină, ceața se risipi și începură să vadă iarăși linia orizontului. Convingerea echipajului se schimbă și ea. Îl lăudară acum pe marinar pentru uciderea păsării, care de fapt adusese ceața pe capul lor și nu vântul care îi scăpase dintre ghețuri. Înaintară iute către nord, până ajunseră în zona calmelor ecuatoriale, cunoscută navigatorilor pentru vânturile foarte slabe. Orice pală de aer se stinse, iar corabia rămase înmărmurită în mijlocul pustietății de apă. Cel mai crunt pericol era lipsa prețioasei ape potabile și niciun nor nu se zărea pe cer. Atât de încremenit era totul încât vasul părea o pictură pe un ocean pictat. Echipajul se revoltă și acum sunt convinși că au fost blestemați, că soarta le-a fost pecetluită de un spirit malefic care se ținuse scai de ei încă din ghețurile antarctice. Au dat vina pe nefericitul marinar care omorâse albatrosul, așa că l-au însemnat, atârnându-i-l de gât. Purtă pasărea moartă ca pe o cruce, ca un simbol al faptei sale mărșave. Setea începu să-i chinuie. Căutau febril orice colțișor de umbră. Într-o zi, pe când zăcea pe punte, undeva la orizontul de vest, i se păru că ceva se mișcă. Erau contururile unei corăbii și inima îi tresări de bucurie. Reuși să îngâne către ceilalți marinari și toți priviră uimiți cum minuscula formă capătă proporții. Se transformă într-un schelet fantomatic de corabie.
Se înfiorară înțelegând că vasul înainta fără să fie pic de vânt. Cum era posibil asta? Realizară că era un lucru necurat. Era doar o reflexie, o ambarcațiune oglindită într-o pală de vânt. Pe puntea ei văzură două apariții spectrale care jucau zaruri. Moartea, înfățișată ca un schelet, și viața în moarte cu o fizionomie de femeie hidoasă. Aceasta din urmă a avut o mână mai bună și câștigă rămășagul, așa că echipajul căzuse cerat pe punte, cu excepția bătrânului marinar. Zgomotul corpurilor prăbușite îl cutremură pe nuntașul care asculta cu gura căscată povestea. Urme de îndoială încolțiră în sufletul lui. Bătrânul era cu mințile rătăcite sau chiar trăise întâmplarea. Marinarul îl rugă să mai zăbovească o clipă, că n-are să regrete timpul pierdut. Întors înapoi pe corabie, cel rămas în viață contemplă trupurile nemișcate ale camarazilor săi. Gândurile negre îl prinseră în ghearele lor, merita într-adevăr să trăiască, iar ceilalți să moară. Zile întregi suferi privirea plină de reproș din ochii celor trecuți în neființă. Contemplă cerul înstelat, observă cu uimire luminile oceanului și pleiada de creaturi fabuloase pe care, până atunci, nici nu le băgase în seamă. În sufletul său are loc o metamorfoză. Binecuvântează toate creaturile lumii, regretă nespus uciderea albatrosului, încearcă o rugăciune. Adoarme în mângâierea acestor gânduri bune și visează cum bea din găleți pline de rouă. Picături de apă îi se preling pe obraz, se trezește și are în fața ochilor o scenă extraordinară. Ca posedați de spirite, morții suspină, se mișcă, se ridică și încep să apuce de frâng. Corabia începe să înainteze ca dirijată de cel mai priceput echipaj. Dar oare ce vânt o împinge, ce mână nevăzută, ce forță supranaturală? În cântec de îngeri, mateloții fantomatici se îngrijesc de bunul mers al vasului sub clar de lună. Nuntașul se înfioară, dă să plece. Dar bătrânul marinar îi spune să nu se teamă, că trupurile echipajului erau însuflețite de duhuri bune. Corabia însăși era trasă de puternicul spirit al tărâmurilor antarctice, care imprimă vasului o viteză accelerată. Bătrânul marinar cade într-o transă și, ca prin vis, aude două glasuri angelice vorbind despre el. Aceste voci rup curgerea baladei, îl pun pe cititor în locul bătrânului, ca martor direct, care aude cuvintele personajelor el însuși și nu repovestite de narator. Află astfel că duhul polar este motorul care imprimă viteză vasului și că menirea lui este să-l pedepsească pe marinarul care ucisese albatrosul. Spiritul antarctic, singuratic, dirija ceata de îngeri care pusese răstăpânire pe mateloții morți. Cât timp dormise, corabia spintecase Atlanticul până aproape de țărmurile natale. Apropiindu-se de port, serafimii părăsesc trupurile umane, fac semne de rămas bun și dispar în eter. Un sihastru de pe mal îl vede pe naufragiat și strigă unui barcagiu să pornească de grabă să-l salveze. Acesta, împreună cu fiul său, dau energic la vâsle până lângă corabia care începe să se scufunde. Reușesc să-l tragă în barcă pe bătrânul marinar, mai mult mort decât viu. Vasul este sorbit în adâncul mării printr-un vârtej. Bătrânul se înviorează brusc și apucă vâslele, băgându-l în sperieți pe fiul barcagiului care trăiește o clipă de nebunie. Marinarul îi cere sihastrului să-i asculte mărturisirea într-un gest de ispășire. Dar perioada de penitență încă nu a ajuns la sfârșit. Pedeapsa pentru uciderea albatrosului este însăși chinuita viață trăită de marinar după naufragiu. Când amăreala trecutului nu-i dă pace, el încearcă să-și aline sufletul mărturisind cuiva nefericita pățanie. Așa că hoinărește neîncetat și povestește oricui e dispus să-l asculte. Bătrânul marinar vrea ca soarta lui să fie învățătură de minte a altora care încă n-au ajuns să aibă iubire și respect pentru toate lucrurile mărunte create de Dumnezeu, ceea ce subliniază simbolismul creștin. Petrecăreții ies din biserică, dar nuntașul nu li s-a mai alăturat, fiind transfigurat de povestea bătrânului marinar. Morala peripeției are ecou în sufletul tânărului, care se trezește a doua zi mai trist și mai înțelept.